Acum nu stop. Dar vedeți că 2005 mi-a dăcut acum că sunt cica. Noi, 5 dintr-o casă. Și am făcut sora ta, trebuie să... Eu nu vă mai văd așa. Pe sora ta m-au ajutat-o tăți. Eu domn chiar în curvă. Ia-mi ține microfonul. Ia-mi curvă, doamne. Chiar cum... Ia stă ca o curvă. Chiar în curvă, acolo mă pun și ce vreau să mă Paharele, voi doi, acolo. Noi două, micule, aș face. Știi așa acolo pe zamă? Tu ai scurtat pe aici? Hai, dat pe jos, nu eu. Ăla, nu te strâng, pe aici. Stai. Ce dacă nu sunt? La Pinter nu ne mai filma. Hai de ultima asta. Filmează că ăsta e material de YouTube clar. Ce stă pe mea acasă, nu m-am uitat. Nu mai pot să filme, mă, bă, zici că sunteți lipiți de... Dar ce mi-ar fi zis eu mie de ori. Hai nu termină. Gabi, ăsta e material de YouTube. Nu termină, e Nu, era lasă de... asta mult sună. Că mă Cum aude te și sus pe band de când... Mă, frate,